Astăzi vreau să fac o salată biof, așa că am pus toate cele necesare. Pui, morcov, cartofi, aici de desubt castraveții murați. Iar aici avem alt tip de salată rusească cu ton. Și acum fac maioneză. Cam așa arată salata mea de biof și salata rusească. N-am pus prea multe maioneză pentru că nu-mi place. Tocmai ce am terminat de spălat toate pensurile. Acum toate sunt curate. Mâinile mele arată rău. Asta e când ne speli. Și burețelul. Hello, dragilor! N-am mai vorbit de mult cu voi, dar am fost atât de ocupată zilele astea cu pregătirea surprizei și toate cele și n-am mai apucat să vorbesc cu voi. Astăzi nu am făcut mare lucru, după cum ați văzut, am gătit puțin, am gătit o salată bio și o salată rusească. Și apoi au venit socrii pe la mine și cam atât, nu am făcut mare chestie, am stat mai mult în casă și cam asta a fost ziua mea. Deci ultimele zile nu am făcut mare chestie pentru că am fost foarte ocupată, dar revenind la programul nostru normal și în încheierea acestui vlog, după cum știți, vreau să deschidem calendarul advent pe care nu l-am deschis de foarte mult timp. Adică ultimul, cred că a fost numărul 9. Nu, 10. Cred că acum urmează numărul 11, da, care se află aici. Haideți să deschidem. Un om de zăpadă, cred că. Și numărul 12, care este aici. Să deschidem și asta. Deci nu am întârziat atât. Mâine revenim la programul nostru și o să vă arăt mai multe chestii. Dar deocamdată cam asta este pe ziua de astăzi. Vreau să vă spun că în zilele ce urmează o să punem brăduțul, așa că abia aștept. După cum v-am spus, o să-l pun în data de 19, care este duminică, dar am decis să punem mai devreme. Nu știu când, dar sper că în timpul săptămânii să pot să-l pun și să scăp de această treabă. Și cam astea sunt noutățile, așa că noi ne vedem mâine cu un alt vlog. V-am pupat!